motor de creștere economică a României în anii următori și vă rog să transmiteți acest mesaj ori de câte ori aveți ocazia. Totodată suntem conștienți că îmbătrânirea demografică, manifestată din păcate mai pregnant la sate, pentru acest lucru România are nevoie de tineri, pentru a menține și pentru a dezvolta și o agricultură competitivă. Mesajul nostru către tineri este foarte simplu. Mizați pe agricultură pentru că este sectorul economic al viitorului. Debirocratizarea și informatizarea. Și îl salut aici pe colegul nostru de guvernare, Răzvan Cotovelea, ministru, care se ocupă de un domeniu extrem de important în guvernul Ponta. Partidul Conservator trebuie să fie cel mai puternic generator de schimbare în bine în relația cetățenilor cu serviciile publice. Tocmai pentru că ne caracterizează un anumit pragmatism în acțiunea politică, trebuie să inventariem toate constrângerile birocratice absolut deloc necesare și de multe ori stupide care afectează viața cetățenilor. Avem această obligație pentru că statul de foarte multe ori blochează, frânează și chiar distruge inițiativa privată sau face interacțiunea oamenilor cu serviciile administrative un adevărat calvar. După cum ați observat, și primul ministru a dat un semnal asemănător prin solicitarea reducerii numărului de taxe. Ne revine însă nouă responsabilitatea de a contribui politic la debirocratizarea instituțiilor, precum și la informatizarea completă a relației dintre cetățean și stat. De asemenea, sprijinirea IMM-urilor și a tinerilor întreprinzători. Trebuie să fie politici mult mai promovate în cadrul Partidului Conservator în actul de guvernare. Avem responsabilități în toate aceste domenii și vă cer ca acțiunea noastră politică să fie mult mai prezentă și mai vizibilă. Stimați colegi, sunt onorat că sunt președinte al Partidului Conservator. Ca președinte al partidului știu că echilibrul dă putere, iar echilibrul vine din credința noastră în valorile creștine care stau la baza societății democratice moderne și în ceea ce oamenii așteaptă astăzi, seriozitate și rezultate. Sunt onorat să fiu coleg cu dumneavoastră și știu că așteptările sunt acelea de consolidare și de creștere în următorii ani. Printr-o acțiune politică în forță, coerentă și fără ezitări, printr-o politică de atragere a oamenilor de valoare, dar mai ales prin rezultate în plan guvernamental și în plan parlamentar. Avem șansa de a consolida Partidul Conservator și mai mult decât am făcut-o până în momentul de față. Eu vă garantez că înțeleg foarte bine că fiecare etapă politică reclamă noi obiective. Dacă îmi sunteți alături în anii care vin, ne vom putea atinge toate aceste obiective. Vă mulțumesc! Aș vrea, înainte să-i dau cuvântul din nou colegului meu, Codrin Scutaru, să vă spun că astăzi nu alegeți un președinte al partidului și sper că ați avut senzația de-a lungul timpului că nu ați fost condus de un președinte, ci de o echipă. De aceea vreau să mulțumesc întregii echipe care a fost alături de mine până acum și să sper că echipa pe care o vom consolida de această dată va fi în continuare alături de noi cu toată susținerea. În primul rând vreau să-i mulțumesc președintelui fondator pentru susținerea pe care ne-a arătat-o în această perioadă. Vreau să-i mulțumesc colegului meu de echipă, Cristian Popescu Piedone. Mă bazez foarte mult pe el în continuare. Vreau să-i mulțumesc președintelui executiv, domnul Vasile Nistor, pentru tot ceea ce face în special la nivel parlamentar. Vreau să-i mulțumesc secretarului general pentru multe lucruri, dar și pentru faptul că a organizat acest congres și colegilor care l-au ajutat impecabil, domnului deputat Damian Florea. Mulțumesc în egală măsură și asigur că voi fi parteneri în toate deciziile pe care le vom lua în cadrul partidului, în cadrul conducerii partidului, celor care astăzi sunt lideri de grup. Vreau să-i mulțumesc lui Bogdan Ciucă, vreau să-i mulțumesc domnului Dumitru Pelican. Vreau să vă spun că echipa este consolidată și la nivelul guvernului și vreau să-i mulțumesc în primul rând pentru faptul că a acceptat o misiune extrem de dificilă colegului nostru Răzvan Cotovelea. Eu am o echipă de secretari de stat pe care mă bazez foarte tare și căreia îmi place să-i spun de fiecare dată că reprezintă guvernarea 2016. Vreau să enumăr doar câțiva dintre ei cu riscul de a supăra pe alții. Vreau să-i mulțumesc lui Codrin Scutaru.
face o treabă excelentă la Ministerul Muncii, Cristi Cosmin, o treabă excelentă la Ministerul Tineretului și Sportului. Vreau să-i mulțumesc lui Răzvan Vulcănescu pentru activitatea de la Ministerul Sănătății, Cătălin Olteanu pentru activitatea de la Ministerul Economiei, domnului Cârlogea pentru activitatea de la Ministerul Mediului și mulți alți colegi pe care îi văd, Alina Kazanacli, subsecretar de stat la Ministerul Tineretului, Anca Ionescu, foarte mulți colegi, sunt 14 secretari de stat pe care mă bazez, toți tineri, toți de perspectivă, cu experiență extraordinară, cu toții și dumneavoastră și ei, liderii județeni, domnului Durbacă, vreau să-i mulțumesc foarte mult, domnului Avram, domnului Diniță, tuturor liderilor județeni care m-au sprijinit în această perioadă și sunt convins că o vor face în continuare. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim, domnule